Salutare, bine v-am la un nou episod de pe acest canal. Astăzi suntem alături de Maxim Ghenadi. Noroc. Și mega vlog. Azi vreau să ne ducem pentru ultima dată la Vatra Mori. Că de atac Maxim nu a fost. N-am fost încă nu. Numai eu cu Maxim Popovici am fost înăuntru. Dar el a văzut video, dar nu a intrat înăuntru niciodată. Și vrem să facem o tură pe acolo să vedem și treaba. Ca să înțelegeți, noi în a doilea și în primul episod îmi pare că, ori nu, în a doilea numai, am zis că de comentarii că dezactivate. Gata, am aflat cum să le dezactivez. Trebuie să apăs pe, dacă apăs destinat copiilor, apoi nu puteți să scrieți comentarii, așa că... Mergem pe podul de... Da, mergem pe podul de sârmă, ca și bă, nu se vede, dar asta e mai interesant. Trebuie să apăs nu este destinat copiilor și să pot comentariile, îmi pare că să le pornesc. Le atac pentru că menuar, nu știu ce treaba acolo. Vom vedea. Nu știu dacă vedeți, stați. Sârmă așa. Revenim. Am revenit la pod. Nu mai țin minte. S-a stricat cu tot. Și s-a stricat? Ia. Nu nicăieri a prins, dar Ia cam umblă. Ia du-te tu primul să arăt cum mergi. Ține? Hai că dacă ține, bun. Max, ai chic în grachetul la oameni, amor. Cum umblă. Nu se vede. Hai mai repede și bă. Hai, fugi! Fugi și extrem. Mă ce îi pare rău. Dar nu mă țin minte, în a doilea episod am mers pe podul ăsta. Wow! Așa când stai, parcă impresia chiar cheș. Așa și tot se vede apa pe malul Gheni. Da, nu se vede pe cameră. Vreau să încerc un picor. Anchicor. Și am trecut podul, el e lung tare. Cred că am deja... E ca să veri pe cameră. Da. Merem. Apa cea mai mare a fost până la stâlpul ăsta. Da. Acolo mai, dacă ați văzut pe cameră, nu mai țin minte. Mai erau niște stâlpuri acolo și... Adică până acolo s-a urcat apa. Și acolo, și acolo, și acolo. Nu știu dacă înțelegeți. Ia că aici a fost. Ia că aici. Da. Mergem. Pe Vatra Mori. Mori și aflam Maxim Popovici. Și aflam Maxim Popovici, de ce faci? A, nu, cu el nu ies. Nu ies? Nu. Am zis că nu. Altă dată. Niciodată nu s-o prins să ieșim toți trei. Eu, Maxim Ghenadi și Maxim Popovici. Niciodată nu s-o prins să stăm. Adică să facem un grup pe canal. A fost o leacă în a doilea episod. Da, dar nici nu l-ați văzut. Dacă el fugit. Nu știu că auziți. Uzic. Grâncta! Oricum acolo. Nu știu. Da. Vezi frumos. De asta trep. Mai de multe și în magazin. Veneam aici ca pâine. Nu la reacap. Bicicleta. E ca în al doilea episod n-am filmat, e ca pe clea stăteam și așteptam Maxim. Și nu vine. El s-a țindeal. Dar s-a țindeal, așa că el s-a dus la Vatra Mori și noi tot revenim la Vatra Mori. Am revenit la Vatra Mori. Alo? Și mergeam înăuntru. Yeah! Reveniți, ține Max înăuntru. Ai înțeles tu? Da. Și apoi eu. Hai. Dacă locul de data trecut. Dacă Max intră. Oh! Na.
să sunt eu. Între Max. Se vede rău. E motociclul că e și... Sari încolo, e ca clea sari. A clea, da. Unii mai scapă leacă. Mănică, eu nu am sărit acum. Max, a clea sari, Max. Ține, na. Ține tu și sari eu pe eu. Stai, las că eu sar. Hai. Dă ciotca? Na. Dacă așa, suntem la vatra mori. Încă și mai ud. Cum? Ce-ți pare? Nu mă interesează. Că pe ce am filmat. Noi atunci, asta vă puteți să închiși în cap, dar nu mi-ai chicat și încă nici azi n-a chicat. Dacă, Subscribe. da, dacă n-ați văzut, Max, eu ceva n-am făcut în videoul ăla, na. Ce? Vreau să încerc eu. Dacă acolo ai podul unii el ține. Tot om și-al. Hai și încă nu e interesant aici. Hai și mini parauț. Ha. Revenim La afară. cringe, mori. Hai, Max. Așa, mâine așa. Stai. Ies răzgoi cu cioarele și îți pui și un cior așa, chiar sari cu un cior așa. Da, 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 da. Da, da, da. Hai sui. Să ies ca porcul de... Mai va... Ce greu. Ce? E greu pe ce Cum? Văleleu. Lelelele. Unde? De ce? Mergem pe pomul nostru. Legendar. Tu ce Da. cu apoci a fost? Da. Hai. Gândim unde să mergem. Da. Merem copac și ăla punem pauză. Să vedem unde mergem. Da. Uite, rățării! Uite! Hai, în trecere! Șene! Maxim, votează! A, nu, stai. Ce e cu galben la cap? Ei, dă-l E, gata. Deci, hai. Ce mai faci? De mult nu te-am văzut. Nu te-am văzut. E cu poși tot așa, pentru tot asta. Ține tu de-am eu. De-am eu. Filmează. Filmează. Hai departe, da. Nu o să vede. Hello! Cum atunci? Mi-am dat tierea. Hai, merem pe copac. Știți cum așa? Miau. O, de palioate. Mai jos. Și... Da. Aminte, când am pus pauză și am zis că revenim la Vatra Mori, am văzut o alghină. Prima alghină de... Asta... Încă e iarnă, încă e iarnă. Nu se vede, dar e februarie. 16 februarie și încă e iarnă. Și se vede, uitați. Noi băieți așteptăm mai repede 2-3. Da. Încă pomul nostru magic. Dar din fiecare dată când vin la pomul ăsta, adică după prima dată, zic, nu trec, că prima dată am trecut cu noroc, dar a doua nu se știe. Și că am venit iar. Eu trec. Așa văd Domnul cu treci. Stai, nu vine coace. De ce? Că se lasă așa. Tu treci pe mal și ala spate vine
Da, să nu mergem încoace. Căroci, revenim cu o idee nouă. Am revenit cu o idee nouă. Vedeți dealul ăsta? Vreau să alerg. Stai și dealul ăsta e munte. Vreau să-l radicam să mergem la o oprire, asta nouă, că tot pe moldovnește. Stai că mă aduc eu primul. Da, Maxim treci. Maxim treci primul. Mărișetul. Spider-Man, Spider-Man. Hai cu sărit cu tot cu gene. În a doilea ori, nu știu câte episod, eram așa cu Basic. Basic era client, noi, gata, eram acolo. Și strigă un om și vine cu caroța și din urma lui un pitbull așa mari, mari. Am luat pe Basic în braț. Este pe... Uitați pe canal și o să găsați. Așa la când am fost cu Popovici. Când tu n-ai vrut să ieși. Apă atunci am un câine. Mare de clea. Vine ia camera. Mai să luat. Nu. Ce e camera? E ca așa cu mâinile, știi? Cum pe paralel. Parcurs. Eu mă supi. Ce ești neabun? Nu, eu scal... Ai Mai gene. Mai pe aici mai ușor. Ha. dacă ai și găsăm mai ușor. Un schilet de gaură. Tași! Nu. Nu tași. Grăiești, că e de gene. Dacă găsăm un dinte de tiranozaură, gata, mai mult la școală nu bătăm. Să zic noi cu bani să avem. Da, să faci ideală, eu trebuie să filmez așa ca să... Eu mă ridic așa că mâine. Am trecut părău. Pum. Oi, Max, dar la mine sunt unică. Băi, Max! Nu lasă! Nu lasă, că merg, hai, iar, lasă-mă treabă. Iar. Ui. Ui, nu! Eu nu mai ating cu mâini sau mâini. Hai, ce atragi mai. Aici. E încă mai abrupt. Ceva șuirat. Max! Cineva șuiră. Omul și ala, Iaca! Max, e omul și ala cu caroța, tot așa l-au venit. Fix aici au venit. Nu se vede. Stai, măi. Max, stai, ne uitam dacă vine câinele de urmă. Ei, cum o treacă-i părău? Da, ne uitam dacă vine câinele de urmă. Da, el precis, era în acele haine îmbrăcat. Hei! Let's go, fără un rock and roll. Zingalanga! Hai, mergem. Zingalanga! Și asta. Zingalanga e zingalanga. Zingalanga! Dacă vine. Zingalanga! Fine, amor, să faci cod. Ca Super Mac vin. Și Macuien și Mac vin. Mereu. Nu treci pe apă ca lunina. Pe corabie. Hai, Ha. mă ridic pe muntele ăsta. Vezi și el nu stă în ghine. Eu calc pe dânsul ăsta. Adică stă în ghine pe chiar. Max. Ui, Max, dacă ești tu peste mine. Dacă mă duc pe spate... Ui, tu peste mine ca mine. Iau Max să clea un șip cu apă. Nu ți-i sai? Amele. Iar, Și greu. Uai, pe dealul ăsta îți faci grădină. Nu-i real. Da. Tractorul aici se ridică. Îți ia tractorul. Hai că-ți ară o leacă. Mergi. Unde tornus? Întreg cu Maxim. Maxim, întreg. Unde am ajuns? L-am trezit. Ma, aici e gata. E gata. E gata. E gata. Aici e gata. Ce-am făcut?
Nu, eu mă odihnesc o leacă. Mai de. Ia uite. Nu, mă, cineva șuie. Ui, nu. Îmi păreau? Așa m-a obosat. Stai, m-a dus să dau drum la benzină. Stânge. Maxim. Eu. Vreau să vă arăt un scop. De ce nu avem noi dronă? Pricol! Pricol! Oi. Ui! Ca în față. Un extrașnic. Numai atunci s-a rândit. Dar nu e chicat. Da. Mă, să facem vlog acasă cum despre ce e cu... Cu mâna? A, nu, se vede. Ce faci? Revenim la ieșire, dacă am găsit ieșirea. Stai? Da. Nu te axuți la noi, Max. Nu, Max. Vino cu așa un film aici de întâlnează. Hai pe cleac, pe acolo ieșim la aceea verde astanovcă. Dar pe iată pe cleai drumul, Max. Dar ce mi-e interesant? Max, ai fost vreodată pe aici? Când? Max, ei, lasă nu, că și-e verde. Nu, Max, mergeam să le arătăm. Să vadă, ne-am mai prea scușna. Vatra mori. V-am zis că la început de video e ultimul episod cu Vatra mori. Și am vrut să mergem mai. Dați la rideri lui Vatra Mori. So, este ultimul video, davai, Vatra Mori. Poate mai reveni peste vreo 50 de video pe canalul meu. Max, ei, hai pe acolo, mi-e interesant pe acolo. Hai, Max, că eu niciodată n-am fost pe acolo. Niciodată nu m-am oprit la asta, nu, ca și... Că n-am stat niciodată. Hai, mergeam și o mergi mai în vale, în dealul și ala, știi? Unde Astanovca și încolo, că încolo mai în vale așa. Nu, să avem mai mult de mare. Dar și mi-e interesant. Da. Bun, ne înțelegem noi. Hai că mergem totuși pe deal. Da, dacă și drum pe deal. Până și, ui, Max, de la asta nu mă gândesc. Ca asta-mi parcă e... Stai. Parcă încolo-i gardă. Da, încolo-i gardă. Da, noi trecem pe o groază, oameni, ce? Gata, hai pe vale. Am găsit noi și să facem, da, mergem pe vale. Oi, Max, dar noi nu, cum asta? A, nu. Gata, m-am gândit. Am vrut să întreb cum trecem pe rău, da, gata, știu. Știu pe unde. E ca așa. Bălei. Înțelegeți, o prima dată vin pe așa, prima dată. A? Nu te cred. El era în pistă așa, ca podul. Stai. Ui. Pa. Opa. Pod? Max, ai dat drumul în parău. Tot era așa o vale mai mare. Max, ține la camera. Ui, na. Ne-a intrat unul și am aruncat. Ai, bine. Nu. Gata. Hai. Nu întinde! Hai cu susul. Așa e greu. Hai cu susul. Să vedeți atmosfera de la... Măi, ăsta cât eu jos. Ian, dă aproape și să facem ca acum profesionali. Hai, dă un piet. Oatic! Ce? Hă? Nu. Nu, eu știu, eu pe aici mi-a fost, vin încoa. Dar n-am fost pe deal, am fost pe așa, pe așa.
Mai ușor. Ia nu încoace, sără. Și îți dai drum pe cealaltă pe... Stai ca Spider-Man. Oh! Parcă Batman! Ți-i de asta, știi? Așa, ți-i de asta. Ține, filmează. Filmează. M-am închidicat și m-am dus cu capul de... Ți-i de asta, dai drumul așa. O leac în gladiez, o leac tare, dar nimic. Și ți-i de parau, cu capul jos, mă cream că se mai spectaculos. Băi, Cămuș. Închid camera. am tu primul. Tu primul. Ce? Tu primul. Am o idee. Tu. Oamenii nenormali și oamenii scute. Nu. Oh! Păi, și-a putut să chică părău. Apa, oamenii își măreau pe acolo. Uitați, am găsit. Maxei, ești cu minte? Da. Stați că greu cu mână. Ești cu minte? Da. Reșeți? Da. Reșeți? Da. Reșeți, am zis? Cu minte. Doare-mă cu. Dar e geanta, așa. Ai, mi-am brat în mână. Rău faci, rău primești. Uitați-vă, vedeți acolo? Acolo, la podul și ala. Stai. Eu suntem aici, așa, Max, mă jos. Ești teleporter. Lucru de teleportat. Max, hai. Ce? Avem încolo o cană la 2 lei. Acolo, o cană la 2 lei, ieftină, să vând. Iute! Glada de data trecută! Ce? Glada de data trecută! Ah, da. Hai, filmăm. Cană și el la 2 lei. Eu o mască dacă nu mă greșesc, are și bucata de cană. Grețu! Da, hai că revenim. Max, de încolo și drumul ăsta. Niciodată n-am fost pe drumul ăsta. Hai pe drumul ăsta. Da, revenim mai interesant. Ia că am revenit. Eu vă și am citit din carte la râs. Главное, să se uite Elena Grigorna, vă stau. Dacă ceva, hello, Elena Grigorna. Hello! Eu am citit din carte. Poezie eu. Dar eu am crezut că n-am pui poezie, știi? Chiar dacă nu știu, am zis că e de încerc. Și ne-am pus-o după telefon. Ce? Eu tot pe telefon. Eu am uitat complet de rusă. Nu, n-am uitat. N-am însemnat în carte. În agenda. Am dat un semn și Când atunci ne vedeam data viitoare, o să... Ciburi bang. Nu uiți, până mâine seară trebuie să dădem evaluare. Avem evaluare. Și serios? Lei. Dați un like. Un like, nota 1. 2 like-uri, nota 2. Și așa până la 10. Și așa până la 10. Dacă strâng, de exemplu, 5 like-uri, nota 5. Dacă strâng 10 like-uri. Dar nota 5 e nu tare. E neugheată. N-am filmat numai. Ia, dă-le, te rog. Please, nu, please. Please, amor. Te rog. Nu stai să facem un satisfy moment. Ei. Da, am să vă arăt eu ceva. Satisfy.